Bună și bine ai venit pe Lecturi și Arome! Eu sunt Claudia și astăzi te invit să pregătim împreună o rețetă pe placul celor mici, dar și a celor mari, paste cu brânză de vaș la cuptor. Dacă îți place ce vezi în continuare, dă un like și abonează-te pentru a fi primul care află ce mai pregătesc bun data viitoare. Public un video nou în fiecare săptămână. Ingredientele necesare le vezi scrise pe ecran, dar lăs la descriere și un link spre rețeta scrisă, publicată pe blog, ca să le poți lista la nevoie. Acum hai să vedem cum se prepară. În primul rând va trebui să fierbem pastele în apă cu sare. Vom pune apa la fiert și când aceasta clocotește, adăugăm pastele și le fierbem cât este indicat pe ambalaj. Eu am folosit tăiței lați pentru că sunt preferații mei, dar se pot folosi și tip pene, farfale, fusilii, spaghete, orice ai la îndemână. Evident că se pot folosi și paste făcute în casă. Cât timp fierb pastele, ne ocupăm de brânză. Batem puțin ouăle cu un praf de sare, adăugăm zahărul și vanilia și continuăm să batem până când se topește zahărul. Punem în compoziție brânza de vaș sfărâmată și amestecăm totul bine. După ce pastele au fiert, le scoatem din apă și le adăugăm peste compoziția de brânză și ou. Amestecăm bine și apoi punem totul într-o tavă unsă cu unt sau ulei. Pentru un plus de savoare, eu am presărat și puțin zahăr brun pe deasupra. Dăm tava la cuptor pentru 20-25 de minute la 180 de grade, cât să se gătească oul să mai scadă din lichidul existent. Când sunt gata, le scoatem din cuptor, le împărțim celor dragi și le mâncăm cu poftă. Cam aceasta a fost rețeta de astăzi. Ușor de făcut, nu-i așa? Dacă ți-a plăcut, abonează-te și tu ca să fii la curent cu ultimele rețete publicate. Apasă și pe clopoțel pentru a fi primul care află noutățile. Public un video nou în fiecare săptămână. Să ne auzim cu bine și data viitoare. Până atunci, la revedere!